Salut toată lumea și bine ați venit în grota balenelor. Frații mei balene, știu că n-am mai postat de ceva vreme, dar în ultimele luni m-am ocupat mai mult de viața personală și de familie și de schimbare de job. Chiar dacă nu am mai făcut videoclipuri pe YouTube, am încercat să mă țin informat pe partea de investiții, de noutăți din spațiul cripto, acțiuni, metale prețioase, investiții imobiliare, tot ce vreți, toată gama. Dar acum că mi-am mai recuperat energia, m-am gândit să mă mai apuc să mai fac și eu niște videoclipuri, să încerc să vă mai dau alte idei de investiții sau poate doar perspective noi din care să vedeți piața sau orice vreți voi să luați ca valoare din aceste videoclipuri. Vreau să vă vorbesc specific despre eGold și despre niște oportunități importante care au fost anunțate recent din partea echipei. Îmi imaginez că mare parte din voi știu deja cu ce se mănâncă eGold, dar pentru cei care nu știu o să fac un scurt rezumat. Este un proiect românesc, extrem de câțiva ani buni deja, a fost rebranduit recent în eGold, cam de vreun an, de asta pe CoinMarket o să vedeți istoric doar de un an la el, pentru cei interesați înainte se numea RD Token. Proiectul e considerat unul foarte, foarte serios și de viitor, ideea din spatele lui este destul de unică. Nu o să intru foarte în amănunt acum, dar sunt un proiect pe locul 34 în CoinMarketCap, market cap stabil de 6 miliarde și ceva de dolari. Arată foarte bine din punctul ăsta de vedere. Tokenul sau moneda eGold funcționează sau există pe rețeaua Elrond, care este foarte, foarte rapidă și cu taxe foarte mici spre deosebire de rețeaua Ethereum și chiar mai nou de rețeaua Binance Smart Chain. Am văzut că și ei acum au început să mai crească taxele și timpul de tranzacții. Are o suită de aplicații în spate deja construite și funcționale, cum ar fi o aplicație pentru portofel numită Maiar, care se poate downloada pe telefoane, pe iOS, Android sau pe Huawei App Gallery. Au Maiar Launchpad, unde lansează monede noi. Au un singur proiect momentan pe el, lansat destul de recent, dar au acest proiect Holoride în care puteți investi. Și acum că am trecut în revistă toate lucrurile astea, am ajuns și la anunțul principal din videoclipul de astăzi, și anume că cei de la Elrond au anunțat pe Twitter că astăzi se va deschide exchange-ul lor descentralizat, Maiar Exchange. Cu acest exchange vei putea să schimbi și să tranzacționezi monedele din portofelul tău Maiar direct, fără să fie nevoie să-i mai treci printr-un exchange centralizat, cum ar fi Binance. De ce asta așa important de știut? Pentru că, odată cu lansarea exchange-ului, se va lansa și moneda exchange-ului, care se va numi MEX. Acesta este site-ul exchange-ului și deja aici sunt detaliile despre MEX Price, adică Maiar Exchange pe lung. Majoritatea exchange-urilor aleg să-și creeze și un token atunci când se lansează pentru a percepe comisioane în moneda lor direct, așa cum face Binance. Și în felul ăsta, pe lângă faptul că câștigă pe partea de comisioane, reușesc să și pompeze volumul monedei lor, pentru că toate tranzacțiile cumva plătesc comisioanele în MEX. Și asta înseamnă că volumul de MEX va fi tot timpul rulat, deși poate nimeni nu cumpără cu adevărat MEX. Știm cu toții ce a făcut BNB ciclul ăsta de piață, adică îl vedem aici frumos pe locul 3 și a plecat destul de jos. Dar Binance e un exchange centralizat, cu foarte mulți user, cu foarte mulți bani, cu foarte multe perechi de monede, așa că n-ar fi o comparație corectă. Dar dacă ar fi să compar MEX cu ceva, ar fi cu alte tokenuri de exchange-uri descentralizate. Am două exemple pe care vreau să vi le arăt. Unul dintre ele ar fi PancakeSwap, care este același concept, numai că așa cum Maiar Exchange funcționează pe rețeaua Elrond, PancakeSwap este specific conceput să funcționeze pe rețeaua Binance Smart Chain. Și observați ce influx în preț a avut, de la 25 de cenți a reușit să atingă un top de 42 de dolari. Același tip de proiect este 0x, numai că 0x este principalul pe Ethereum Smart Chain, tot un exchange descentralizat. Ăsta există de mai mulți ani pe piață, așa că cumva ne oferă și niște date cu ce s-a întâmplat în timpul pauzei, ca să zic așa, pauzei competiționale, de când în momentul dintre cele două cicluri de piață.
vedeți că a avut o creștere și acesta enormă, de la 18 cenți a crescut la, nu știu, 2-3 dolari și apoi a scăzut înapoi la 15 cenți, doar ca acest ciclu de piață să atingă 2 dolari și ceva și acum să ne amenințe cu încă un top. Deci majoritatea coinurilor de exchange-uri descentralizate au mers bine și de asta mă face să cred că și acest MEX are potențial, mai ales că are e-gold în spate, toată echipa Elrond și știm de ce au fost capabili cu proiectul e-gold. Momentan mă uitam aici pe Elrond Explorer că și numărul de portofele maiari este în continuă creștere, adică vedeți de anul trecut din ianuarie, de anul ăsta din ianuarie, de când aveam 90.000 de adrese, acum avem 933.000 de adrese, ne apropiem vertiginos de 1 milion de utilizatori de portofel maiar. Gândiți-vă că toți ăștia se vor bucura foarte mult că pot să schimbe monedele direct în portofel cu nou exchange care va ieși fără să mai fie nevoie să trimiți e-gold în Binance sau un alt exchange, să-i schimbe acolo în ce vrei tu. Deci de asta știrile astea să dovedesc că a fi destul de importante și foarte mare șansă să și sporească numărul de user și de conturi care apar. e-gold a anunțat că MEX va fi disponibil de mâine pe exchange-ul lor Maiar Exchange și pentru asta va trebui să aveți e-gold în aplicația Maiar pe care o downloadați pe telefon ca să-i puteți schimba în tokenul MEX mâine când se va deschide exchange-ul dacă vreți să investiți în proiect. Eu nu o să o fac. Nu o să investesc foarte mult pentru că am deja alte proiecte pe care le aștept și nu pot încă să le lichidez, dar am alocat vreo 2 e-golds pentru investiție și o să revin, mă gândesc mai târziu, cu un video despre cum să cumpără cu adevărat MEX, adică care e tot procesul tehnic, după ce se va lista și după ce voi apuca și eu să cumpăr, să filmez, să editez toată treaba. Dacă nu aveți încă aplicația Maiar și ați vrea să o luați ca să, nu știu, vă țineți acolo e-gold-ul, să puteți cumpăra e-gold sau chiar MEX, puteți folosi linkul din descriere pentru a o downloada și dacă folosiți linkul care conține codul meu de referral, veți primi și voi 10 dolari după prima achiziție de peste 200 de dolari de e-gold din aplicație. Țineți minte că nu sunt analist financiar, nu am nicio acreditare de genul, niciun background de genul, doar îmi împart părerile și acțiunile mele personale. Cam asta ar fi totul pentru acum și până data viitoare vă urez spor la balenit.